mergea cum conduci pe net, la Subișel. Mai ca lăsat. Ai și radiocasete, ce mere proastă ai, mă? Erai tare. Da, mai tare, volum. Eu capota n-am închisă de Capota, la, că nu se deschide. Băneilor, să filmez de ea. Ce mă? Că mai apar pe YouTube, mă. Ești pe aici, bă. Ești pe aici, urcă asta. O, să nu iei în gard, ești gata. Ui. Pula mea și mea. Mă, nu mai ești când Dă, patinează. Nu mai iasă, eu. Ba, dă să iese. Nu mă te. dar. Ce regizor bun. Am filmat, bă, l-am luat acolo pe Filmați pe net, patinaj. da? Da, bă, Ceau. vă bag pe net. Să vă vadă lumea. Eu frâna de mână și în stâlp. La milimetru! Ia, gardul, ai grijă. Dacă se desfăcea asta, mă, să filmez și eu. Geamul ăsta, lateral, e gheață. Să ieși pișa. Băi, nu, să filmez. E blocat. Toba aia, a zis că e tot la goată. Atât eu cu ligam cu rollerul ăla. Și tot mai mere, bă. Da, mere, bă. E atâția ani, bă, și tot mai mere. E pornită. Uite ce mere când... Ui, ce se duce pe aici, pe hudiță. Năcaz, vrea că bagea pe gândi gata. Face și aceea în curvă. Aici, e, direct în casă, la Florin, aici, eu, foc. Într-o pilă, în ploștine, bă, cât e locul de larg. Poți să urci. Poți să urci. Dacă era 4x4, ca. Eu sunt tot.